Bună ziua, doamna doctor! Ne aflăm în OpenMed, una din clinicile importante ale orașului, dotate la standarde europene. Spuneți-mi, vă rog frumos, pacientele dumneavoastră care ajung în această clinică, ce spun când intră și ajung la dumneavoastră în cabinet? Bună ziua! Întotdeauna pacientele noastre care au ajuns aici la clinică au fost foarte impresionate, le place foarte mult, spun că suntem la standard european. Întotdeauna au fost mulțumite de serviciile medicilor care lucrează în clinică și întotdeauna s-au întors cu mare drag înapoi. Unele dintre ele poate devin prima dată mămici, altele probabil m-au acasă alți copilași. Care este reacția celor care devin pentru prima dată mame și ajung poate pentru prima dată la un medic ginecolog? Întotdeauna pacientele prima dată când rămân însărcinate sunt un pic mai emoționate, nu știu despre ce este vorba, dar cu ajutorul nostru întotdeauna au reușit să treacă peste aceste emoții și întotdeauna s-a terminat cu bine și au fost foarte mulțumite că le-am ajutat. Sunt mai curioase mămicile sau tăticii? Să știți că da. Da, tăticii sunt câteodată mai curioși decât mamicile și pun mai multe întrebări. Probabil, cum ați spus și dumneavoastră, fiind prima sarcină, neștiind despre ce este vorba, atunci vor să știe mai multe și întreabă atât mămicile cât și tăticii. La a doua sarcină, deja știind, întrebările sunt mai puține. Probabil unii dintre ei vor să știe sexul copilului chiar din prima zi, nu? De la control. Așa este, sunt foarte curioși să afle ce au, dacă au fetiță sau băiețel. Încercăm la dublu test, când le facem dublu test, dacă copilul este într-o poziție bună și putem să vedem sexul, le spunem, dacă nu, la următoarea ecografie, când se poate vedea mai bine, le spunem și sexul copilului. Asta pentru cazurile fericite. Sunt convinsă că vin însă și mămici care au probleme de sănătate la dumneavoastră în clinică. Da, vin și mămici cu probleme, dar noi suntem clinică cu spitalizare de zi și atunci încercăm să ajutăm pacientele pe cât putem, să le administrăm un tratament, să fim alături de ele și să încercăm să trecem peste problemele pe care le au. Care este sfatul medicului ginecolog pentru pacientele lui, dar și pentru cele care ne urmăresc în acest moment? Sfatul medicului este să meargă cât mai des la medic ginecolog, să-și facă consultațiile și controalele de specialitate, pentru că, din păcate, în ziua de astăzi sunt foarte multe probleme și atunci orice problemă luată de la început se poate trata sau putem să prevenim acolo unde este cazul. Am văzut că aveți în clinică și consultații psihologice. Aveți alături de dumneavoastră în echipă un medic care face asta. Probabil o psihoterapie atât a pacientei cât și celor care vin cu pacienta, tăticii sau nu știu, părinții mămicilor. Spuneți-mi, vă rog frumos, dacă este important să facem consiliere încă din școală. Da, contează și consilierea în școală, contează cu cât știu femeile mai multe despre problemele ginecologice, să fie familiarizate cu problemele care apar în ziua de astăzi. Pentru că acum tinerii au acces la informație și sunt într-un fel mult mai, să zicem așa, deschiși și mai informați decât am fost noi, altă generație. Dar pe cât sunt de informați, poate și cazuistica este una mult mai amplă față de alți ani, să zicem, până în 1989, ca și incidența cancerului. Da, așa este, au acces la informații, dar întotdeauna e bine să consulte un medic ginecolog sau un medic de specialitate ca să poată să le explice și mai bine, pentru că pe rețelele de socializare scriu și multe chestii care nu sunt adevărate sau pacienții nu înțeleg exact și atunci e bine să ia contact cu medicul de specialitate și să pună întrebările necesare și să afle ceea ce interesează. Ați adus pe lume gemeni? Ați adus pe lume tripleți? Tripleți nu, dar gemeni da. Chiar avem în clinică o pacientă, trebuie să nască
cu gemeni, 2 fetițe, acasă mai are încă una. Așa că va avea deci tripleta de aur. Triplețe, da. Până la urmă. Da. Mulțumesc mult și vă doresc spor la treabă și mămici sănătoase alături de copilașilor. Mulțumim, Doamne ajută! Vă mulțumim că ați fost alături de noi. Mulțumesc și eu. Spuneți-ne cât de important este ca într-o clinică, așa cum este OpenMed, să avem nevoie de sfatul psihologului și de un psiholog care să fie alături de pacientele care vor deveni mămici în curând. Clinica OpenMed oferă servicii de sănătate la un standard de excelență pe care și l-a impus și l-a dovedit de-a lungul timpului. Evident că în cadrul serviciilor de sănătate oferite pacienților, un rol important îl are și consilierea psihologică și asistența psihologică. În cadrul programului de psihoprofilaxie pe care îl coordonez în această clinică, oferim consiliere psihologică pacientelor, dar și membrilor de familie. În cadrul ședințelor de consiliere lămurim câteva aspecte legate de impactul pe care îl are sarcina asupra viitoarelor mămici. Vârsta mămicilor care ajung la dumneavoastră în cabinet? Vârsta mămicilor poate să fie o vârstă tânără, dar de asemenea poate să fie și o vârstă mai ridicată, poate să fie și la a 3-a sau a 4-a sarcină. Acum, sigur, în funcție de situație, încercăm să adaptăm consilierea pentru fiecare pacient și pentru fiecare familie în parte. V-am întrebat de vârstă pentru că sunt convinsă există consultații de specialitate atât pentru tinerele mămici, dar și pentru cele care, să zicem, au trecut de 35, chiar 40 de ani și ajung la dumneavoastră în cabinet. Aici este un serviciu multidisciplinar. Sigur că este importantă consilierea acestor paciente pentru ca lucrurile să desfășoare în parametrii firești, normali și pentru binele atât al pacientului, al pacientei, cât și al copilului. Sunt speriate mămicile când ajung într-o astfel de clinică sau sunt pregătite pentru a aștepta un copil? Speriate e deja mult spus. Sigur că există o emoție specifică și lucrăm cu aceste emoții pentru ca ele să rămână în parametri adecvați. Este un moment important pentru fiecare femeie în momentul când află că este viitoare mămică, fie că este pentru prima oară, fie că este pentru a N-a oară. De fiecare dată însă impactul este unul special. Și ultima întrebare, au nevoie și cei care vin cu mămicile de consiliere a dumneavoastră? Mă refer acum la tetici? Aici vorbim de familia în ansamblu și de impactul pe care îl are această perioadă specifică, specială în viața de familie. Sigur că impactul este și asupra viitoarei mămici, dar evident că și partenerii lor, soții sau cei din familie, sunt și ei impresionați sau implicați în perioada ce se desfășoară pe parcursul unei sarcini. Mulțumim frumos și atunci le dorim tuturor mămicilor să aibă sarcini ușoare și copii sănătoși. Mulțumim și noi și vă dorim mult succes! Da, doctor, bună ziua! Suntem la OpenMed, ne aflăm într-una dintre cele mai frumoase clinici și cele mai dotate, la standarde europene. Spuneți-ne ce înseamnă pentru dumneavoastră profesia de medic ginecolog și cum reacționează pacientele când ajung, poate pentru prima dată, la dumneavoastră în cabinet. Bună ziua! Profesia de medic ginecolog a fost unul din visurile mele, care se pare că s-a îndeplinit. Toți cei care lucrăm aici ne dorim din tot sufletul să avem paciente mulțumite cu mămici fericite și să rezolvăm cât mai bine cazurile. Avem mari satisfacții de cele mai multe ori. Finalul este fericit, mămicile pleacă cu un bebe acasă și încercăm să folosim tot ce este mai nou și mai modern în diagnosticarea și managementul cazurilor care devin din ce în ce mai complexe.
Ce înseamnă lucrul acesta? Voiam să vorbim despre aparatură și despre ultimele noutăți în materie, inclusiv analize medicale pe care probabil dumneavoastră le recomandați pacientelor. Da, noi încercăm să aplicăm atât în clinică cât și în Craiova ultimele protocoale, ultimele descoperiri în ceea ce înseamnă screening-ul și monitorizarea unei sarcini, atât normale cât și a celor cu patologii asociate, care de multe ori ne pun la încercare ca și medici. Am încercat să folosim ultrasonografia și avem în dotare un ecograf ultraperformant care ne permite un diagnostic precoce al patologiilor, nu numai la pacientele însărcinate, cât și în patologia ginecologică. De asemenea, oferim teste de laborator, teste biologice, avem contracte cu firme care ne sprijină și în diagnosticul și screeningul genetic, încât există o coroborare care ne permite un diagnostic cât mai bun. Pacientele pot rămâne și în spitalizare chiar în Open Med? Da, oferim servicii de spitalizare de zi, în care încercăm să rezolvăm și să tratăm simptomatologia mai puțin importantă și care poate fi tratată doar într-o zi, restul pacientelor fiind îndrumate către serviciile de stat. Am înțeles. Spuneți-mi la ce vârstă trebuie să se adreseze domnișoarele și doamnele unui medic ginecolog? În general, noi sfătuim în special mămicile pacientelor adolescente să vină împreună cu ele odată cu începutul vieții sexuale, pentru a le orienta un pic în ceea ce înseamnă contracepția, pentru ceea ce înseamnă bolile cu transmitere sexuală. Deci, odată cu începerea vieții sexuale, ideal este să ne întâlnim. Iar pentru cele care au deja un copil, 2 sau mai mulți, cam de câte ori trebuie să ajungem la medicul ginecolog pe an? În funcție de patologia pe care o prezintă, examenul Papa Nicolau se face la 2 ani în asociere cu genotiparea HPV, chiar la 3 ani și peste, dar depinde foarte mult de simptomatologia și de particularitatea fiecărui caz. Există o incidență mare a cancerului de col uterin? Da, și din păcate există o incidență mare la pacientele tinere și fără planning încheiat, la pacientele care încă nu și-au obținut sarcinile dorite, și aici există multe probleme de abordare, de diagnostic, de management. Sunt mai speriate mămicile trecute, să zicem așa, de prima tinerețe, care poate sunt la prima sarcină, sau cele mai tinere? Nu, sunt speriate pacientele intelectuale trecute de prima tinerețe, care își pun toate problemele din lume. Pentru că citesc mult și probabil au acces la informații. Pacientele tinere sunt cele mai nevinovate și inocente, dar de multe ori și cu cele mai multe probleme. Da? Pentru că nu sunt informate, să înțeleg. Pentru că nu sunt informate, pentru că nu dau importanță la ce încercăm noi să obținem prin diagnosticarea diverselor probleme pe care le întâmpină. În schimb, la pacientele peste 40 de ani apar alte probleme legate de riscul de malformații și de apariția diabetului gestațional, a hipertensiunii, încât fiecare grupă de vârstă este cu patologia specifică. Pentru a nu fi probleme atunci când o astfel de pacient ajunge să dea naștere unui copil, există teste pe care aceste paciente le pot face și pot să descopere în timp boala copilului? Noi încercăm în special în primul trimestru să obținem cât mai multe informații și să descoperim factorii de risc care pot pune în pericol această sarcină. Există un screening genetic de prim trimestru, dar din păcate nu există un diagnostic de 100% a unor malformații, decât eventual în urma unei amniocenteze efectuate după 16 săptămâni, dar care ne ajută foarte mult în triajul și în screening-ul acestor paciente. La dumneavoastră în clinică se poate adresa în fiecare zi? Da, în fiecare zi de dimineața până seara există un specialist în obstetrică și ginecologie. Vă mulțumim frumos și succes! Mulțumim!